بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Să mă convertesc la islam. Nu, convertirea mea la islam nu constituie un moft sau nu ține de latura soft a vieții. În primul rând ține de spirit. Aici încât să cred că într-adevăr eu mă regăsesc. Ca orice om, sau ne punem întrebări și ne căutăm răspunsul la aceste întrebări. Într-adevăr, islamul mie mai mult ca sigur va da răspunsul. Ce pot să spun mai mult? Aici, într-adevăr, se ține cont de latura spirituală a vieții, ținând cont că aici societatea europeană se află într-o totală desacralizare. Iar la dumneavoastră, într-adevăr, am văzut că, într-adevăr, ține cont de spirit, în primul rând. إن شاء الله طبعا هو سبب الإسلام أكثر شيء هو العلاقة الروحية التي بين العبد وبين الله عز وجل، أكثر شيء ما يعني تتصل بها الإسلام، ثم الأخلاق، ثم وحدة الناس اللي يشوفوا بنا أكثر جنسيات متحدة مع بعضها متقاربة مع بعضها، الأخلاقيات الرائعة في الإسلام هي أيضا التي قادته للإسلام. وطبعا الآن إن شاء الله سننطق الشهادة ريبيتان سوبرمينة كوفيلتون أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بارك الله فيك. Asta înseamnă mărturisesc că există un singur Dumnezeu și Muhammad sallallahu alaihi wasallam este ultimul. Spuneți-mi. Am discutat noi aseară despre unul și același adevăr. Există unul și același adevăr. Nu că adevărul meu ar fi mai bun ca adevărul altuia. De-a dreptul utopie ca două sau mai multe adevăruri să se bată între ele, să se combată. Este imposibil. Există unul și același adevăr.